Salutare, prieteni, și bine v-am găsit la un nou vlog. După cum vedeți, astăzi, pe data de 5 martie 2021, am pus incubatorul, un incubator Cleo 5. Anul trecut, în penultima serie, au încăput 62 de ouă, probabil au fost ouăle mai mici, dar anul acesta n-au intrat decât 48. Haideți să iau capacul. Uitați, 12 verzi și restul normale. Nu o să țin prea mult desfăcut. Știți că vă spuneam că la mine tot se întrerupe curentul și am vorbit cu oamenii aceștia care lucrau și au spus că până pe data de 5, astăzi este 5, nu s-a întrerupt, sper că să nu se mai întrerupă de acum încolo și să am noroc să-mi scoată. Da, și haideți să pun pe pauză și să vă mai arăt încă ceva. După cum vedeți aici, 3 ouă de gâscă, aici 7 ouă de rață, aici am 3 de gâscă, la noapte mai trebuie să facă gâscă încă unul 4 și sper că după ce o să scoată incubatorul, dacă o să scoată, dacă nu o să se întrerupă curentul, o să pun ouăle de gâscă, câte o să am. Trebuie să am până atunci vreo 13-14, după cum am calculat eu, pentru că gâsca mea ouă o zi da, o zi nu. Și da. Uitați-le, puțin murdare, dar na, eu nu o să le spăl, pentru că odată am spălat ouăle din incubator și n-am avut aproape niciun pui. În primul an când l-am cumpărat. Aici 3 de gâscă. Vedeți puțin toate de sânge. Nu se vede bine. Uitați. Dar eu o să le las așa, pentru că gâsca sălbatică presupun că nu îi spală nimeni ouăle. Da. Și aici. Și am văzut într-un clip la Neagu Cosmin că ouăle de gâscă nu este bine să le ții mai mult de 14 zile pentru că devin infertile. Și o să văd cum o să fac, pentru că clocitoarea mea nu poate să scoată în 14 zile, ca să zic așa, dar nu cred că este o problemă 2-3 zile în plus. Eu le-am ținut, de exemplu, și anul trecut, mai mult de 14 zile și tot am avut rezultate. Da, și pun pe pauză să vă mai arăt puțin și incubatorul. Da, uitați aici, eu cu această carioca le-am notat. Uitați, am și aceasta. Dar eu nu notez cu aceasta pentru că mi-a spus cineva că este mai, cum să vă spun, mai, nu este bună, este mai dăunează, așa cum să vă zic. Aceasta parcă miroase așa și a oțet, mina ei. Uitați aici. Nu, am notat cu ea, dar nu o să mai notez. Am notat cu aceasta. Vedeți, incubatorul este puțin de praf, dar eu l-am șters, l-am așa cum e, dar nu am mers după el. Nu știu de ce. Uitați aici asta cu care am notat. Are o mină așa subțire. Stați să vă mai arăt puțin. Uitați, 12 verzi. Din 12 sper măcar la câțiva puișori. Dacă nu o să se întrerupă curentul. Da, și cam atât ar fi cu acest vlog. Vă mulțumesc pentru suma de 65 de abonați. Haideți să facem cât mai repede 100, să fac un vlog cu toate animalele, cu purcelași și cu tot ce am eu în gospodărie, cu cățelușii, că am un cățeluș pe care nu vi l-am arătat niciodată, chiar doi. Și da, haideți să facem 100 de abonați. Dați un like, abonați-vă, la revedere!